Una din clasificările implantelor mamare este dată și se raportează la volum. Da? Volum care este direct proporțional cu greutatea. Greutate care este direct proporțională cu atracția gravitațională. Cu cât greutatea este mai mare, cu atât vectorii și forțele de tracțiune gravitațională a acestui corp vor fi mai crescute. Și atunci, clasificarea, din punctul meu de vedere simplă, este să spunem că avem implante mici, implante de greutate medie și implante mari. Care sunt mici? Implantele mici sunt până în 250 de centimetri cubi, respectiv 250 de grame. Implantele medii sunt între 250 și 350 de grame. Când avem implante mai mari de 350 de grame, mai nou am spune peste 400 de grame, putem să considerăm că acestea sunt implante mari cu o evoluție mai accentuată în ceea ce privește ptoza și căderea lor. De ce? Pentru că revenim la ceea ce v-am spus inițial, acestea au o capacitate mai mare de a tracționa țesuturile, fiind prin definiție mai grele și acționând gravitațional mai puternic asupra țesutului. Asta nu înseamnă că în unele cazuri în care pacienta este o pacientă mai mare, respectiv 1,80 metri, cu o circumferență toracică mărită, nu va necesita un implant mediu sau mare pentru un rezultat optim din punct de vedere estetic-vizual. Totuși, indiferent de rezultatul pe care îl avem, sau de optica și de geometria sânilor, nu uitați această clasificare. Cu cât implantul este mai mare, cu atât gravitația își va cere drepturile